Uite, mai dai microfonul și lui Marius, ce am să vedem. Bună ziua, tu crezi, Marius, că vei ieși vreodată de aici? Înainte de a spune la asta, vreau să ieși o... Te rog. Care a spus colegul și anume, unul pe care le-a prezentat și o zi de părere, le-aș aduce aminte de un pasaj în timp, în Biblie și de doar cei care se crede până de păcat, la să le judece. Atât de spune. Și în al doilea rând, aș vrea să mai completez ce a spus colegul meu. Unul referitor la maxima siguranță și cum sunt privite oamenii cu această secție. Eu știu că în momentul în care spui la o poșterie maximă siguranță, maxima siguranță o faci pe din afară, nu în cameră. Maxima siguranță nu trebuie să fie separată, condamnați de pe BEU și cei de la 15 ani în sus. Ai spus maxim, regim de maximă siguranță de la 15 ani în sus, intră obligat și detenția pe viață. Ori la noi aici, dacă vedeți, când o să ieșiți, o să vedeți că e o gratie pusă care semnifică că deja intri cu secția de, condamnați pe viață și regim restrictiv. Regim restrictiv, deci nu regim de maximă siguranță. Dacă vă uitați în cameră, o să vedeți că avem și la geamuri, și la uși, gratii. Și ce voi ce ați vrea? Să nu mai fie gratile alea? Iar atunci spune clar că trebuie să dai 6 metri pătrați, între 6 și 8 metri pătrați, de a mă putea mișca, trebuie să-mi dai lumină, artificială și naturală. Cu gratiile alea nu să-mi dai nici lumină artificială. Și nici lumina așa, pentru că eu nu mă pot apropia de geam. Nu mă pot apropia de ușă. Nu există cei 6 metri? Nu există. Dar să specifică că e gradie dublă. Nu există. Mă, simt, l-ai băgat cu capul. Am băgat vestit, de fapt. Ca să se înțeleagă, sunt gradii duble la geam și la ușă cu un metru jumate între ele, distanță. Și cum au spus, că vor să mai bage câte două patru și să mai scoată de acolo să face gradie. Păi cine îți va primi ție încă două patru cu gradii alea? Eu vă supun că ați avut. La aia care sunt 10 și 10 nici cum îi faci cu gratii cu ăla? 10 patru din cameră. Vreți să mă rog, mă țin cu ușa. Alt aspect aș vrea să aduc în evidență, faptul că ni se aruncă în față întotdeauna, că e așa metodologia. Bun, așa este metodologia, dar eu spun așa. Mi-a adus la cunoștință metodologia privind pedețele disciplinare. Mi-a adus la cunoștință metodologia privind atribuțiile fiecărui director. Și nu mi-a adus la cunoștință metodologia privind regulamentul ordinii individuale a servicii la valută de data 16 și încă suntem mințiți că nu au apărut, că nu au apărut. Și mai e ordinul 3.1.1 care spune că nu au apărut. Păi dacă nu au apărut, eu o să spun și eu la cineva. Trimeată o bombă la visită, pentru că am dreptul să o privesc, că nu scrie nicăieri, nu scrie nicăieri că nici n-am dreptul, sau că am dreptul, da. Și cu castofoane, radio și mai ce mai spune, nu scrie nimic nicăieri, nici că am voie, nici că n-am voie. Deci, până la urmă, un lucru care nu este scris undeva, îl pot atribui cu vizită. Înțeles. Mă înțelegi? Pe tine te vizitează cineva? Nu. Când ai fost ultima dată vizitat? Cred că am făcut ce glumă a făcut eu, când erai mică. Vreo 3-4 ani am făcut legătura cu fratele meu și a venit odată la mine. Am mai avut pocăiți care îmi trimiteau colete, dar dacă s-au spus coletele că primește lumea drogă în ele, nu mai vine nimeni la mine. Și tare aș pune o întrebare, oare drogurile alea intră prin colete și pachete? Haideți să nu se iubiți. Dar voi aveți vreo șansă ca cineva, un om de bună credință, un om care ar vrea, eu știu, v-a văzut acum la televizor, da? Vă vede momentul ăsta și zice, dom'le, dar ce șansă am eu să-l ajut pe omul ăla să aibă și el o cafea dimineața și eu știu să-i trimit două bucăți de ciocolată? Șanse sunt, dar și... Care sunt? Lasă-mă puțin, am să spun și care sunt șanse. Eu, unul din mod din vilaj, dar... Știi ce sunt? Ce-am făcut un detalj? Am făcut o sponsorizare frumoasă.
Lumea e indoctrinată de cadre și de ANM-ul, că noi suntem niște pristi, niște animale, și așa a rămas. Așa cum am spus eu, ajungem, cei din afară... Ca să ajungem să convingem oamenii că nu suntem acele pristi sau acele animale, trebuie să luptăm mult. Ca să lupți, trebuie să ți se ofere muncă, trebuie să ți se ofere școlarizare, programe de educare, programe de psihoterapie, grupuri terapeutice. Dacă nu le-ai cu asta, nu se dovedeți niciodată că eu m-am îndreptat. Cum pot să dovedesc că vorbesc o dată la televizor și stau în cameră 24/24? Cum pot să dovedesc? De câte ori ești tu afară? Că pot... Care este timpul tău? 24 de ore, cât ai voie să fii afară? 4 ore. 4 ore. 2 la culaie și 2 la culaie. Deci ăsta este clubul vostru, nu există alt loc. Nu. Deci ăsta este clubul, da? Ăsta e clubul. Toți cei aproape 40 de condamnați pe viață trebuie să veniți aici. Unii joacă, ce jucați aici? Biliard. Și tenis de masă sau calculatoare care sunt spatele întregului. În lege spune clar că ai dreptul să primești calculatoare și componente IT. Și nu vă dă... Nu știți cum face? Nu știți cum face? Zice, ți le dau. Dar îmi dai declarație. Așa? Că ești de acord să umpli toată lumea la ele. Bun, îți dau și declarație. Dar dacă mi-l strică cineva, cine penitenciar, nu și-a obligația să-l facă. Și știi, dacă dau declarația, știi ce se întâmplă? Îmi trimite două, trei săgeți de ale lor, să umble el, să-l strice, să-l facă vață. Și bun, am rămas fără lucru. Face și probleme, băi. Și dacă îi spun să-l dau acasă, dar nu mai primesc în apă.